Aici pentru ce protestăm? Bună ziua! Bună! Pentru contra. Pentru ce protestăm? Să fie verde. Vor să modifice iar legea? Da. Parcă s-au răzgândit și au renunțat. Au renunțat la codul urbanismului și amendamentele din codul urbanismului le-au băgat în lege pe nepusă masă. Deci e interes mare. Păi da, rechinii imobiliari evident că sunt în spate, au interese și probabil că urmează și campania și partidele au nevoie de bani. Și cine campania să le dea bani? Campania electorală. Păi, cine să le dea bani dacă nu rechinii imobiliari, cine au cei mai mulți? Să facă campanie online, ieftine. Ce are ieftine? Salut, salut. Protestăm? Avem prea puține spații verzi și un aer extrem de poluat. Dacă și aceste spații verzi sunt luate pentru construcții, murim, deja sunt oameni care mor din cauza poluării. O să se dubleze rata oamenilor care mor din cauza poluării. Și ce facem? Copiii au nevoie de spațiu verde. Spațiu verde este important, nu numai pentru scăpare, este important pentru învățare. Și avem nevoie de spațiu verde cu toții. Nu putem să permitem ca acest spațiu să fie împuținat. Noi ar trebui să ne străduim să-l modificăm. Ar trebui să avem mai multe păduri urbane, mai multe parcuri, mai multe spații verzi. Putem să le permitem să le ia și pe acestea puține care sunt. Intimidare. Păi da, e clar că nu vin, eu nu înțeleg, nu e nimeni aici pentru alta publicată. În forurile de 60. Nu se poate desfășura două activități în același loc. Dar unde este cealaltă activitate? Că nu este aici. Dumneavoastră nu aveți declarat această activitate. Dacă ați avut acum 3 zile, 3 zile înainte, dacă ați fost înțelegători până acum, să nu existe probleme. Să nu fim nevoiți să luăm măsuri. Ieri s-au trezit să facă pe repede înainte să voteze astăzi o lege. Noi nu avem cum să anticipăm. Dacă vine oricine care spune că are activitatea aici, eu v-am spus ceva, Jandarmii protestează, îi protejează jandarmeresc. Când o să vină schimbă? Ei au niște ore, iar între acele ore pot veni oricând. Noi acțiunea ad hoc. Două activități nu pot fi două. Singura chestie e că nu e nimeni aici, asta e problemă. În partea celorlalți protestă. Nimeni. Dar pot veni oricând. Se vine să ne duci. Sunt la interior și pot pleca. Teatru absurdului. Jucat de jandarmerie. Nu este nimeni de la celălalt. Să apărați drepturile omului. Jandarmerie trebuie să apere drepturile omului, inclusiv dreptul la întrunire și la liberă exprimare.
de altceva.